Niciodată n-ai avut o fată cum e ea. Poate de-aia nu știi să o iubești cu inima. De-aia mai mereu rănești și lacrima și-o ascunde. Vrea în brațele tale, dar nu are unde. Poze cu iubiri, tablouri cu amintiri. Nu-ți ocupa inima, aruncă-le din ea. La ușa ta poate bate o altă dragoste, care nu poate să intre, că-s prea mult